Bine v-am găsit la un episod. Am lucrat eu la căsuța asta pe parcurs. Adică nu am postat măcar. Dați și mie un like, un follow. Bine, ungem aici, ungem aici mai mare. E fain căsuța asta. Așa, punem acest lemn. Am filmat tot un videoclip așa, dar nu era pe Minecraft. Era pe un joc cu arme. Mă mir cum i-a ajuns terenele care le-am tăiat. Aici în spate nu o să pun un geam. Că în spate nu-ți trebuie geamuri. Lui cine îi place în spate? Geamuri. Uite așa. Așa. Acum o să punem geamuri. Așa. Mie nu-mi place geamurile în spate. Deloc, că arată urât. Mie îmi place. O să mai filmăm un videoclip la Minecraft când pescuim. O să fie tare când o să pescuim. După aia trebuie să mergem din nou să tăiem lemn. Că nu mi-a ajuns de nou lemnul. După aia trebuie să facem și o ușă și un crafting table și un cufăr și un tot. Că facem o casă frumoasă. Copacul acela eu le-am tăiat. Am tăiat mai mulți copaci. Toată zona asta era plină de copaci, dar am tăiat eu când mi-a trebuit lemn. Că am mai făcut case. Și le-am lăsat baltă. Unde mă porcul ăla? E porc sau oai? E porc. Cream că e oai pe acolo. Așa. Am făcut un steak. Mai bine trebuia să fac 2 steak-uri, că mi ajungea. Trebuie să facem o scară și o ușă. Așa, acum facem un crafting table. Îl punem aici. După aia facem niște bețe, să facem o scară. O scară. Și ne urcăm sus să construim. Așa. Mă mir cum a ajuns scările alea. Mai trebuie să mergem la vânătoare. Să vânăm și noi vreun purcel, o găină, o vacă. Adică vreo văcuță, nu vreo. Așa. După aia o să-mi vii și eu prietenii mei. Pe Mari, pe Vadi, pe Dari Mic. Dari Mic e fratele meu. Bă, iar nengele.
sunt foarte aproape de sat. Mai bine la mâncare. Tot sau nu animăluțe. Morcov. Ce bun a fost. E mult morcov. Decolează. Plantăm. Luăm și-l băgăm în gură. Dormăm. Pac. Și plantăm. Mâncăm. Mergem la tăiat de lemne. Două saturi apropiate. What the heck? Niciodată nu am avut două saturi apropiate. Da, cred că nu e niciun villager. Mai trebuie să mergem după ce terminăm casa. Să vedem ce la fierar. Vedem ce dacă poate ne pică ușa. Da, în Minecraft-ul ăsta nu se face. După aia trebuie să-mi fac un pat. Fix 2, da. Prima dată trebuie să mă duc la fierar să văd dacă găsesc iron. Să-mi fac farfică. Asta poate mă duc să minez. Cum am minat. Aici. Să-mi fac o casă. Bă, ce are, mă? Așa, ne urcăm din nou pe casă, nu prin casă. Nu, prima dată stai un pic să fac ceva. Punem furnalul și după aia ne trebuie să vedem ce lemne mai ne rămâne. Că mie îmi place să fac o casă frumoasă. Așa. Mai mi-a rămas și lemn pentru ușă. E foarte greu să pui niște, cum să nu știu, acoperi sau scară, ce-o fi. Asta nu e scară. Și să vedem. Nu merge degetul. Îl spărgem după el. Că n-are nimic dacă lăsăm bucățica aia. Așa, de nou sărim. Poc. Da, l-acoperim tot acoperișul și după aia punem lemnul înăuntru și gata. Așa. Mai bine cu spatele. Da, bă, că nu merge, bă. Așa, fii atent. Ce greu e. Vine și noaptea, trebuie să mă duc repede la fierar. Sau măcar niște cărbune să găsesc. Că dacă vine noapte, vine zombie. Dar că am o sabie. Îmi trebuie arc. Așa. Sau nu, îl las așa. Dar îmi trebuie ușă, că intră ăștia în casă. Așa. Punem o ușă. O ușă mai prăpădită. Mergem la fierar. Ca să nu întâlnesc cu creeper, nu cu creeper. Așa. Mă cam încurc. Uite, mă, schelete. Nu mă prinde.
Oh, am greșit zona. Oh, nu, au. Au! Bă, mai-mi dă una, nu mai-mi dă una și mie. Bă, dar cum sunt bă, mâncați? Aoleu. Trebuie să intru repede la șerar. Șerare! Nu te duci cu ușă. Așa, cum credeam și... Așa. Dar nu este cal. Poate așa să călăresc porcul. Îmi trebuia și niște bune. Ceva de mâncare să mă regenerez viața. Ăsta n-are nimic în casă. Nici patru n-are. Dacă mergem și dacă avea Minecraft original, dar o să-l descarc. Aoleu, iarăși scheletonul acesta. Nu da, nene. Aoleu. Uite, uai. Ce faci, bă? A rămas blocat-l. Parcă era pe aici, așa, uai. Hai, mă, dacă te de mare. Hai. L-am omorât, dar e altul. Bă, nu putea să fie oile alea să le omori mai de dimineață. Așa. Mai trebuie o oaie. Mai dă una să se mor. Please, o oaie. Nu mă las bătut. Mă plec pe aici până găsesc o oaie. Pot să merg și 2 zile. O oaie, mă, 2 oaie. Uite și pot zâmbi. Aoleu. De data asta o să încheiem și noi episodul. M-am jucat prea mult, adică nu m-am jucat prea mult. La revedere, pa!